Am revenit cu al 4-lea sau al 5-lea episod Minecraft. Vom juca parkour pe serverul meu normal GM0. Și o să vedeți cât de greu l-am făcut. Mai greu decât pe Fanet. Haide, veniți la parkour. Asta. Wow! Deja am căzut. Nici eu. N-am căzut. Așa, am trecut la piatră. Nu e, dacă știi să joci. Eu sunt trișor. Eu vă aștept pe voi. Bă, da, azi în lavă, se știe. Mamă! Bravo ție! Eu aproape că-l termin. Bă, fie! De... Păi da, te teleportează la spawn dacă mori, că încă n-am set acum. Pe gard, da. Era un bug și te-am teleportat. Banet. Hai, intră. Dacă ești, hei, dacă să-i fac eu să-l împușc. Dacă răspunzi corect, continui parcurul. Nu cred că nu-i bine să merg pe acolo. Ce aici? Corect! Mor, așa. Păi știu că n-am făcut aia decât eu. Și filmez acum, bă, taci. Hai, mama, am murit la sfârșitul parcurului. De ce? Dacă ești... Ia te uiți la un profesionist. Eu încă cam continui parcurul. Ba da. Nu crezi? Bă, da, dacă are. Îmi zice banet și eu îi dau un ban. Sigur te urăște. Hai sări pe lângă. Numai. Ce să-ți fac eu? Mama, acum vine partea cea mai grea. Păi ai, îți dă kick. Intră acum. Intră acum.
Păi țineți toți, cred, nu țineți. Gata. Gata. Da. Mai bag pe cineva. Ce vrei, domne, că filmez? Ce? Filmez. Fă liniște. Așa. Ce? Păi mereu mori. Vezi că o să... Dacă mai spama... Așteptați și voi câteva secunde și după aia scrieți warp. Că așa o să vă dea ban și ban. Pe serverul meu. Gata. Plăcem. Ia. 172. Hai la Warp Sky, hai la Skyblock. Scrie să pe Y. Oh my god. Da. Da, de cine? De Mitica. Hai. Florin nu e pe server. Cine? Toată lumea să n-apese pe asta sau moare. Cine e aici cu mine? Cine e? Cum te cheamă? Te cheamă Florin? A, toată lumea... stați puțin. Cine e lângă mine? Ia, Florin, tu ești tras. Ia, Cosmin. Apasă pe trapa aia. Asta de aici, de pe Skyblock de la mine. Te-ai pus pe ea? Ai văzut ce se întâmplă dacă se pui pe ea? Te pui pe ea? O spart-o. E din aia secret. Păi scrieți bară SKY, nu Warp Skyblock. Păi da, pe insula ta, dar pe ce? Pe moartea mea? Să-ți fac o casă aici ca la nebun. Cine e THL Link? Cine? A, tu ești, că ne-a speriat. Cum? Cine e asta? Eu, fondatorul. Nu-i gata. Încă o să facem și factions. Păi, bine. Da. Dar ne trebuie operator. Nu are acces și la moarte, da. Încă nu. Nu. Stai puțin. Op, TVLin. Așa și vină la Warp Staff.
Așa te cheamă, Link 003? Da. Unde ai găsit numele? Eu mi l-am creat. Uite, ăsta meu? Da. Dar nu-l văd bine pe capul. Nu văd ani. Așteaptă acum. Nu știu, la cu vreme. Uite și-și merită Tâhâe lui în capă. Te mai și nu. Nu, da, așteaptă. Că... Dar nu văd că... Cum te cheamă? Uite, stai cu A, mâine. Știu cum te cheamă, așteaptă. operatorul e mai bun ca mine, nu? Normal că da. Cum te cheamă? Raul Andreas. Laura Andreas. De ce ai cosmul ăsta? Cineva. Așa, gata, dar tu ai... Dar tu ești Steve. Nu știu. Ba da, ești Steve. Eu îl văd Steve. Am schimb de... Ba, nu chiar. Doamnelor și domnilor, nu e așa că el are skin de Quest? Cum ar veni? N-are skin. Florin, am schimb. Eu nu îi văd skin. Reintră pe server. E serverul meu. Fac ce vreau. O să... Așa. Ah! Tot n-ai skin. N-ai, tu ești un Steve. Nu merge. Te teleportează în a... Uite-l aici, dă link. Păi, alu. E o comandă. Și numele. Sau altceva. Nu. Cine vrea să fie moderator? Cine a spus? Flor. Deci, slash AD. Dă-te, măi, capul lui Florin, așa, nume, moderator, nume, tu ești co-owner. Dar stai că ție tot îți dă bani, ești builder, mai mic, nu? Așa, așa și... Nu ți-l mai scot. Bă, să intri cu alt schimb. Nu. Nu ți-l mai scot. Să văd acolo. Cum eu până de să văd dacă... Nu merge, clonă, ți-l înțelegi. Nu ți-l mai scot. Pentru că tot îți iei bani. Florin. Florin. Flo. Flo.
punct rin 69. Gata. Acum ne trebuie o... Dar nu-i dau niciun gălat. Da. A, Florin? Tu ai bani? E ultima dată când îți scot bani. Dacă se mai întâmplă o dată, nu se mai fac nimic. De ce? Păi tot se vede skin-ul. Unde skin-ul? Da. Nu. Nu mai știu cum se numește și oricum nu-i mai scot pentru că o să-i dea bani într-una, pentru că e hacker. Dacă și are hack și îl scoate, nu dar știi că tu ești moderator, dă-ți game-ul. Nu merge game-ul. Eu am. Ia încearcă acum. Acum da. Nu ți-l mai scoce, nu înțelegi că tu o să iei bani într-una pentru că ai hack. N-am ce să-ți fac eu. Îmi arată și la radar că ai hack. Nu e departe. Așteaptă și tu câteva secunde. Când, dacă vrei să dai warp în continuare, îți dă bani. Și după aia kick, bani. Și Dar aștept. trebuie rezolvat ăsta cu capul. O să zică că ai un server rău. Făcut. Eu? Da, cred. Păi de ce? Că sunt capetele direct. Scrii head și gata. S-a dat cap. Dar capul slash FAD Și numele. Asta Da. asta sunt aici care îmi dă uite mă că și mie mi-l dă alb. Păi da, pentru că are skin din ăla de făcut... Mie mi-l dă. What? Am spus. Ăla ăsta-i plugin care îmi dă bani? Da. Ha? Păi da, scoate-l, că acum de-i bani. E, bă, nu mă interesează de tine, domne. Păi dacă îți dă bani, tu dai așa pe tastatură, o spargi, distrugi mie serverul. Las plugin-ul până îți scoți tu hack-ul. Uite, dar uite-te la fața care. Deci pe lângă scris. Atât a fost pentru episodul acesta. La revedere.